O nouă romantică la Hollywood. Brad Pitt a părăsit în cele din urmă căsătoria cu Angelina Jolie. Actorul de 58 de ani a verificat o tânără cucerire. Nimeni altul decât frumoasa Emily Ratajkowski. Brad Pitt și Emily Ratajkowski au luat prânzul împreună într-un restaurant plin de farmec din Paris, iar fanii au văzut câteva zile mai târziu, pentru a schimba licitația și pentru a și ține mâinile într-un loc din New York, în Statele Unite. Citește și sondajul FBI evidențiază detalii neplăcute despre căsătoria lui Pitt Jolie. Nici Brad, nici Emily nu au confirmat oficial că formează un cuplu și, potrivit surselor celor doi, conexiunea lor este recentă, relația fiind într-un stadiu incipient. Presa americană spune că Brad Pitt a fost văzut de mai multe ori în apropierea Emily Ratajkowski, o actriță și model american, dar născută în Regatul Unit. Rămâne de văzut dacă iubitorii vor confirma oficial povestea de dragoste pe care o trăiesc sau preferă să profite de momentele de intimitate departe de lumina reflectoarelor și de publicul curios. Vezi și Brad Pitt trăiește ca un rege, în 10 milioane de dolari. Emily Ratajkowski a fost trădată de actualul soț. Emily a devenit mamă în 2021 cu actualul soț, Sebastian Bjarnklart, cu care este divorțată din cauza numeroaselor aventuri extraconariale pe care le-ar avea în timpul căsătoriei. În ceea ce privește Brad Pitt, el este un singur bărbat, care suferă întotdeauna de divorțul zgomotos al Angelinei Jolie. Brad Pitt și Angelina Jolie, divorț cu scandal și multe acuzații. Separarea dintre Angelina Jolie și Brad Pitt a intervenit la scurt timp după un incident care a avut loc în timpul unui zbor cu avionul. Potrivit lui Angelina Jolie, soțul ei, sub influența băuturilor alcoolice, a devenit agresiv și a abordat cuvinte inadecvate fiului cel mai mare, Maddox. Ar putea fi interesat și de Brad Pitt sui Angelina Jolie. De fapt, Brad Pitt a recunoscut oficial că Anissa au luptat cu dependența de alcool, dar afirmă că este în domeniul trecutului, deoarece a primit ajutor specializat și este în prezent departe de Bahiclicoz.